Salut! Dragii mei prieteni, comunicarea este de fapt aurul nostru. Dacă o căutăm, o educăm, o disciplinăm, o învățăm și o aplicăm, ea poate să fie utilă din Noua Zeelandă până în Trinidad Tobago, în orice trib, în orice societate în care tu ești, în orice cultură, religie în care tu te duci să vorbești în această viață sau să asculți. Comunicarea este la baza tuturor relațiilor umane, este la baza eficienței în societate, este la baza finanțelor tale și ea dictează modul în care tu vei avea succes în viață sau nu. Ce vreau de la tine este să verifici dacă poate să aibă efect mai bun decât are deja, pentru că știu că tu faci parte deja într-o arie de oameni care comunică bine. Te invit cu mare drag să verifici aceste 5 lucruri despre cum putem să ne eficientizăm comunicarea. Să-i dăm drumul! Oameni buni, comunicarea are nevoie de upgrade tot timpul, are nevoie de îmbunătățire pe fiecare aspect în care tu te duci, fiecare context cere altfel de comunicare pentru că ea trebuie să fie adaptată contextului în care tu ai un scop. De asta te duci să vorbești cu oamenii ca să obții ceva sau ca să le dai ceva. Comunicarea trebuie să fie reeducată din ce în ce mai mult, din ce în ce mai des, până când ajunge să fie atât de naturală la tine, ca la un actor care o folosește într-un scop de cinema, așa va fi la tine unde îți vei putea exprima stările, dorințele, obiectivele, problemele, situațiile în cel mai natural și frumos și sincer mod posibil. Pentru voi am pregătit 5 secrete ale comunicării eficiente, pentru că ea tot timpul are nevoie de îmbunătățire. Hai să o facem. 1. Câștigi sau pierzi timp. Foarte mulți oameni din jurul nostru vorbesc despre nimic. Îi ascultăm, tragem o concluzie după câteva ore și vedem că de fapt n-am căpătat nimic. O comunicare eficientă trebuie să îmi aducă ceva, trebuie să-mi dea o stare bună, o senzație bună, o informație bună, o înțelegere productivă mie. Dacă alții vorbesc despre problemele lor, ce nu le merge, ce situație au ei din care nu pot ieși și se plâng într-una, eu nu câștig nimic. Acest tip de comunicare sau de ascultare, tot comunicare este, eu sunt cel care pierde. Tu, în orice mod de comunicare există în această viață, câștigi sau pierzi. Orientează-te pe câștig, ca să poți aduce mai mult, ca după aia să poți da mai mult prin ceea ce ai ascultat, ai comunicat și după aia te-ai desăvârșit prin ceea ce ai acumulat în tine. 2. Fii precis, fără probabilități. Foarte mulți dintre noi avem tipare verbale. Poate, nu știu, cred, probabil. Și atunci nu oferă siguranță celui care te ascultă. Dacă le-aș folosi pe asta, știi, nu cred că mâine pot să vin la ora 4 acolo și nu știu dacă o să mă simt bine și nu știu cum o să fie vremea. Poate că plouă, poate că nu o să am cu ce să mă încalț. Da? Atunci nu-ți dau ție nicio siguranță, pentru că iar aceste tipare verbale au nevoie să fie eliminate și să folosim, dar sigur fac, 100% voi fi acolo și să căutăm cuvinte de probabilitate care să ofere certitudine celui care ne ascultă. Când învățăm să fim preciși și să uităm de probabilități, comunicarea noastră devine mai productivă în contextul în care ne aflăm. 3. Folosește ascultarea activă. Ascultarea activă înseamnă să lași mai departe judecata interioară, să lași deoparte judecata interioară, să lași deoparte tot ceea ce ține de feedback-ul tău real în același timp vis-a-vis de cel care vorbește sau de ce vorbește acel om și să nu lași interpretările să ia fața discuției voastre, ci trebuie să oprești un pic, să dai oprire la orice sistem care este înăuntru și pur și simplu să asculți, să încerci să înțelegi în timpul în care acel om vorbește, să vezi că poate să fie un pic mai productiv, fără să-ți faci propriile tale crezuri să funcționeze înăuntru în timp ce acela vorbește. Astfel de ascultare activă este grea pentru că trebuie să ai o super atenție acolo focalizată și să
urmărești ce scop are, ce intenție, cum folosește limbajul și etică, în așa fel încât tu să vezi ce raport poți să ai cu acel om, ce înțelegi din ceea ce spune acel om și cum poți să ajungi la o chestie productivă pentru amândoi. 4. Mărește-ți atenția. Ce înseamnă asta? Merg cu cineva la masă, am nevoie să-mi dau telefonul pe silențios, să las WhatsApp, să las că mă sună soția, copiii, mama sau oricine altcineva, partener de afaceri, să observ limbajul non-verbal pe care îl are, să observ inflexiunile vocii, tonul, ritmul, cum folosește cuvintele, trebuie să învăț să fiu atent la limbajul non-verbal, la cum mă miște, să învăț să fiu atent la starea mea în raport cu el, în așa fel încât, dacă nu ne simțim sau ne simțim tensionați un pic, să ofer o bună dispoziție, o calmitate, o relaxare situației, în așa fel încât să ne urmărim scopul împreună. Când mărești atenția la locul de muncă și devii eficient în comunicare, vei fi atent la aceste lucruri simultan, la telefon, la inflexiune voce, la non-verbal, la starea voastră interioară, emoțională, pentru că astea sunt elementele care vă pot apropia ca să ajungeți la un numitor comun pe calea amiabilă împreună. 5. Fără a întrerupe. Când pui întrebări și caută să pui cât mai multe întrebări, ține minte, când întrerupi, deja nu ești sigur pe tine. Când pui întrebări și îl întrerupi pe om, deja ai ceva ce nu-i mai acorzi lui credibilitate. Dacă ai această tendință să întrerupi oamenii pentru că tu știi mai mult, tu știi mai bine, ești mai zmeu, atunci ai tendința să pierzi în defavoarea sau să lupți în defavoarea ta. Dacă vrei să lupți în favoarea ta, caută să taci, caută să asculți omul până la capăt, fă o pauză de o secundă, 2 și după aia orientează-ți direcția comunicării în așa fel încât să construiască mai departe relația. Avem la noi, mai ales în România, în Europa de Est, tendința să întrerupem oamenii, le punem o întrebare, ce ai făcut? Am fost acolo, și eu! Și atunci îl destabilizăm, îl dezechilibrăm pe om și omul vede că noi suntem grăbiți, avem starea asta la noi și începem să nu ne mai simțim în largul nostru unii cu alții. Când nu întrerupem și ascultăm și lăsăm pe om să termine și după aia îl mai întrebăm ceva sau spunem și noi părerea noastră sau experiența noastră, atunci ajutăm comunicarea să fie productivă pentru viețile noastre. Dragii mei, testați, verificați. Dacă încă nu v-ați abonat la acest canal, acum aveți șansa, aveți un buton de subscribe mai jos roșu care vă poate oferi disponibilitatea la fiecare miercuri să primiți câte un video care vă poate oferi ceva în plus pentru viața dumneavoastră. Să vă fie de bine!